Hatzeg. Două echipe de dimensiuni istorice diferite, Jiul Petroșani, înființată în 1919, echipa de la Hatzeg, înființată în 1946. Balul va fi repus în joc de hațegani. Cei de la Hatzeg, 0-2 a fost cu Jiul Petroșani pe teren propriu. Este nepotul fostului mare arbitru Mircea Salomir, fiul lui Marian Salomir. E bine, iată, Mircea Salomir, al treilea, să spunem așa, Mircea Salomir al treilea, din același Cluj, de unde erau bunicul și tatăl său. Întreaga brigadă, am spus, din Cluj, mai reamintesc încă o dată pe tușieri, pe asistenți, Doru Lucaciu și pe partea opusă transmisiei noastre, Bogdan Stoica. Să nu uităm și astăzi, la imagine, regie de emisie Teddy Busgar, asistența lui Sorin Sandy Stan, aici la cabină, control pe sunet. Junior la Jiul, apoi component al Universității Petroșani, multă vreme și, iată-l acum, în solda celor de la Hatzeg, cei doi antrenori, Flaviu, vreo 4 nume, 5 chiar, cu legături cu Valea Jiului. Este vorba de numărul 18, Sergiu Prem, jucător de 18 ani, care și-a făcut ucenicia la minerul Uricani. Apoi îl găsesc pe Mazilu, numărul 20, Remus Arcuși pe banca de rezerve, fiind alte 3 nume foste la Jiul Petroșani, ba chiar 4, un pic deasupra pericolului, adică a retrogradării, la 4 puncte. Ce ocazie are jucătorul la Hatzeg, mă refer, Sebastian Ion, numărul 30, și Sergiu Prem, numărul 18. Da, Hatzegul mai periculoasă la ocazii. Și din nou Semacula, raptare. Din minutul 24, Jiul retezatul Hatzeg 0-1. A marcat jucătorul cu numărul 4. Primul atacant, cred că Mircea Salomir, a fost în spiritul regulamentului, să spun așa. Este într-adevăr, Marcu a rămas singur cu, nu rețin exact cine, fundașul care l-a oprit. Cred că Torcoș este, să vedem cine iese afară. În orice caz, destul de rău lovit Marcu, cel puțin cum arată pe acolo, pe teren. Și să vedem dacă se menține roșu, deocamdată nu mă pronunț. Am avut senzația că e roșu, cred că. Nu știu, să vedem. Deocamdată jocul întrerupt, Alexandru Marcu are ceva probleme. Văd că a intervenit și maserul Ovidiu Marin de la Haciul, foarte greu. Iată-l din nou, Ionus Opulescu, Semacula, ugandezul Hatzegan, sau Hatzeganul ruperi. Și, iată, Semacula. Dar nu, Ionus Opulescu, acolo decis. Oh, ce șut al lui Remus Sandu. Fără verificate, a fost o intrare, după părerea mea, cam dură asupra lui Darius Pușcă de către foștii săi colegi. Radu Bebe Drăgușanu, prezent în calitate de simplu spectator și evident suporter al Jiului. El a fost, ca să spun așa, într-o oarecare măsură profesorul lui Bebe Fage. La un moment dat cei doi au lucrat împreună, apoi Bebe a rămas singur pe felie, cum se spune, în timp ce Radu, un succes dublu împotriva celor de la Magica Caransebeș. A fost un meci de Bebeș. Hațeganii revin și egalează prin țuligă. Apoi Robert Popa, care, jucătorul Hațegului, continuă. Până la urmă s-a ridicat, în sfârșit, pe rolul de apărător central. Da, este clar, a intrat a fost acolo, a încercat.
E bine, când iese, nu iese, știți cum, nu iese. Nici cum. Cocină s-a aflat acolo în fața golului. După gesturile sale, antrenorul Boroncoi dă impresia că ar vrea să intre în teren, să-și ajute echipa în aceste momente când Cocină. Bădăru i-a trimis mingea în spate, n-avea cum. Am intrat în minutul Buzucea. Excelent mi s-a părut acest Buzucea. Nu știu dacă l-a impulsionat sau nu. Extraordinar! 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 Incredibil! 90 și 90 plus 3. Urât gestul lui Mazilu, care a provocat, ar fi bine dacă ar focaliza imaginea acolo. Mazilu a provocat pur și simplu publicul spectator. Deci, de la Hațec, ne revedem la o transmisie viitoare. Până atunci, numai bine!